Plăcut lucru faceți că vă căutați frumos de suflet. Una este numai să fii doar de prezent și alta este să ai și trăire. Și credință vie în Dumnezeu. Sunt credincioși care de-abia așteaptă Sfânta Duminică sau Sărbătoarea să vină la Sfânta Dumnezească Liturghie. Așa au pomenit și așa au fost formați și educați de părinții trupești care au educat și format de mici copii, cum vedem astăzi lucru minunat și plăcut înaintea Dumnezeu și a oamenilor, când părinți tineri vin cu prunci de mici copii la Sfânta Împărtășanie. Atunci cu siguranță putem trăi cu credința că acel copilaș, acel pruncușor va deveni în viață ceva, un bun creștin în primul rând și milostivul Dumnezeu și Maica Domnului și toți Sfinții îl vor ocroti dacă de mic copil a fost povățuit și format spiritual de către părinți și bunicuții lor. Încă o dată, plăcut lucru și binecuvântat să fie tinerii părinți care formează și educă pruncușori așa cum se cuvine. De altfel, noi luăm ce am luat de mici copii de la părinții noștri și cu siguranță rămânem cu credință în Dumnezeu dacă am fost formați așa cum se cuvine, de mici copii. Ieri am cinstit pe Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, Izvorătorul de Mir. Cei care ați fost prezenți la Sfânta Liturghie, ar fi o mare greșeală și păcat să nu fim prezenți când cinstim și sărbătorim un Sfânt care îi purtăm numele de la botez de mic copil. Astăzi îl cinstim pe Sfântul Cuvios Dimitrie cel Nou, ocrotitorul Bucureștilor. Cei care ați fost îmbrânciți de acest dar să aveți acest nume de Sfânt Dimitrie, atât Dimitrie, Mare Mucenic de ieri, cât și astăzi Sfântul Dimitrie Cuvios, aveți două sărbători, să spunem, să le cinstiți, nu mă refer la petreceri, ci e o mare bucurie duhovnicească pentru cei care poartă numele Sfântului Mare Mucenic Dimitrie și iată astăzi din nou a Sfântului Cuvios Dimitrie, ocrotitorul Bucureștilor. De aceea am voit să citim în proroage, în Sinaxarul zilei de astăzi, viața Sfântului Cuvios Dimitrie cel Nou. Ați văzut și ați auzit ce viață minunată a avut, cu câtă credință a slujit lui Dumnezeu, ce sfârșit a avut. A fost sărac de mic copil, dar bogat în credință. Și părinții săraci, dar bogați în credință. Asemenea și Sfântul Cuvios Dimitrie cel Nou. Când cineva pleacă pregătit la Domnul, adică a avut o viață cumpătată, frumoasă, a fost povedit toată viața, a împărtășit la timp, a fost în slujba lui Dumnezeu, cu drag îl pomenești și faci parastase, praznice, cum este rândeala la noi, la ortodoxi. Dar sunt mâhnit și cu toții că ne dăm seama ce putem face pentru cei care n-au avut o pregătire spirituală. Ajută la ceva parastasele sau praznicele sau milostenia care n-au făcut-o ei în viață deloc? Noi cei rămași, ce am putea face pentru aceste suflete care au plecat nepregătiți? Că v-am spus eu deseori în cuvântul de la urmă, să ne rugăm Bunului Dumnezeu să avem un sfârșit creștinesc. Este de o mare valoare acest sfârșit. Că Satana nu se înspăimânte când ai un început strașnic bun și mergi la biserică des și te spovedești.
Dar credința fără fapte nu se poate face fără credință totuși, iarăși din nou, nu este bine primită. De aceea vrăjmașul se teme de sfârșitul omului. Omul își poate pierde sufletul chiar în ceasul morții, căzând într-o deznădejde din cauza, din pricina suferinței, a neputinței, a zăcării. Își poate pierde, dar alții își câștigă mântuirea în ceasul, în agonia morții. Fiindcă cel care îl judești tu și îi vrei rău și spui că este foarte păcătos, atenție mare, s-ar putea să se ridice și să ia înainte. Și cazi tu mai adânc ca el. Important cum ne ridicăm, păcatul se face cu ușurință. Și cel mai mult în întuneric, diavolul caută să faci păcatul. Adică nu te vede nimeni. Cum aș da o pildă, nu te vede nimeni. Că de ochiul lui Dumnezeu și ziua și noaptea vegheasă. Cum era o familie, un tată și fiu care îl lua pe băiat noaptea și fura porumb. De pe un câmp oarecare. Încărcând căruța plină cu porumb, ce a furat porumbul, îi spune la copil, vezi, este cineva pe undeva, vezi pe cineva? E, nu-i nimic, faci, hai să mergem. Copilul plin de mână, tată, te-a văzut cineva? Păi nu văd pe nimeni. Uite, tată, la cer. Dumnezeu, ochiul lui Dumnezeu ce-a văzut. Și atunci s-a cutremurat, a descărcat căruța și toată viața lui a fost o căință. De 70 de ori de 7 să iertăm celor ce ne greșesc. Dar să nu profităm prea mult de iubirea lui Dumnezeu. Că auzind deseori în popor, las că Dumnezeu atât de bun e cu noi, că nu greșim noi cât ne poate ierta Dumnezeu. Greșit. Dumnezeu lasă omul liber. Și atunci vine semnul întrebării. De ce, Doamne, eu, casa mea, familia mea, copilul meu, ruda mea, trece prin această grea suferință, boală, nenorocire, zăcare? Că totuși în viața mea am făcut și eu ceva. Cândva. Bine, acum, cine suntem noi să punem întrebări lui Dumnezeu? Timp ai avut și ați avut destul unde a ajuns. Nu m-ați cercetat, nu m-ați căutat. Când avem întrebarea aceasta, gol am fost și m-ați îmbrăcat, rământ am fost și mi-ați dat să mănânc, însetat am fost și mi-ați dat să beau, întemnițat am fost și m-ați cercetat. Îți spun întrebarea, când te-am văzut, Doamne, gol și te-am îmbrăcat, însetat s-am dat să bei, rământ s-am dat să mănânci, întemnițat și te-am cercetat. Când? Răspunsul este când putem da noi un răspuns. De câte ori la ușa ta, la poarta ta, n-a venit Hristos în chipul unui bătrân, a unui sărman, a unei văduve, și l-ai prigonit. S-ai dat cei mai rău din casa ta. Deseori mi-am pus o întrebare de mic copil, luând viața Sfintei Parascheva, că de aceea îi spune mult milostiva Parascheva. Copila Parascheva care a rămas fără nicio hăinuță. Tot ce-i mai bogat îmbrăca pe surioarele, când îi numea surioare. Întrebarea mi-am pus-o deseori. Dacă am, dau. Dar dacă nu am, de unde să dau? Bine, Dumnezeu nu o sândește când nu ai. Dar când dai și nu dai, cât n-ar da să fie sănătoși, să meargă pe picioarele lor, să vadă lumina ochilor, cerul, natura, și să fie prezența astăzi ca dumneavoastră. Și să-și mâncească, să-și câștige pâinea cea de toate zilele. Dar nu pot, sunt simtui stapa, prin zăcare, prin bol, prin suferință. Noi, frați și surori, de câte ori când ne trezim dimineața, ridicăm mâinile la cer, și mulțumim lui Dumnezeu Tatăl că ne-am trezit la viață. Și am văzut Sfântul Soare. Și cerul și pământul îl călcăm cu nevrednicie.
De câte ori mulțumim pe zi lui Dumnezeu pentru viața care este un dar divin de la Dumnezeu. De ești monah, călugăr, călugăriță, de ești evlavios și cucernic credincios, dacă la ușa ta va bate cineva, ca fi seară, ca fi zi, și ești în rugăciune, îți faci canonul, pravila, ce faci? Lași canonul să ieși la ușă, să răspunzi fratelui tău, sau spui în mintea ta, mă ispitește satana ca să nu mă rog, să-mi fure mintea și gândul de la rugăciune. Nu ies. Greșit. Foarte greșit. Dacă la ușa ta este un om în desnădejde, vecinul tău, ruda ta, are nevoie de un cuvânt de-al tău și cuvântul tău care Dumnezeu te va înzestra în timpul acela să-l dai, să-l întărești, s-ar putea să-l scapi de o nenorocire. Cum foarte mulți avem un caz din Pateric, care bine venit și pentru noi. Un tânăr s-a dus la un duhovnic. O să-mi spuneți că duhovnicul trebuie să fie pregătit. Și toți au același har, același har cu siguranță au toți preoții. Depinde cum lucrează cu harul lui care l-a dat Dumnezeu. N-a fost pregătit cum trebuie acel duhovnic, l-a smintit în ce fel. S-a dus și a mărturisit tot ce a avut pe viața lui. A mărturisit o spovedanie generală, să spunem așa. Și nu sunt vrenii să ridic ochii. Sunt tâlhar, sunt hoț, am fost curbar, am fost cutare. Și ce i-a spus acel duhovnic, puțin pregătit, iertați? Te va mânca iadul, nu ai salvare. Plângând, așa, mergând, și-a dus cu mintea să-și culme viața prin spânzurare. Să sinucidă. I-a zis că nu mai are mântuire. Nu mai este loc pentru el nicăieri. Un frate de mănăstire, trecând pe alăturea, mai necăjițel așa, el mai îl vede foarte necăjit și plâns. De ce ești trist, fiule? Dar ce l-a trimis? Dumnezeu l-a trimis pe care în vremea aceea să salveze acest suflet. De ce plângi? De ce ești amărât și chinuit? Ei, am fost undeva și m-am spovedit și a zis că mă mănâncă iadul. Și nu este nicio salvare pentru sufletul meu. Și mă duc, așa undeva, am zis eu. Au, nu, fiule, vină cu mine, că eu cunosc un duhovnic care nu aude bine, e surd. Și mă, dar poți să-i spui tot. Și așa scăpi de toate păcate. Dar duhovnicul acela nu era surd. Avea o trăire cum a avut Sfântul nostru Părintele Cleopa, Sfântul nostru Părintele Paisie. Și alți sfinți ai noștri care vor fi canonizați. Și îl duce la duhovnicul acela, se pune în genunchi, Părinte, am curvit, am furat. Dar face, părinte se facea că doarme. Cum? N-am auzit. Dumnezeu să te ierte. Părinte, am făcut așa, așa. Dumnezeu să te ierte. Dar nu știu ce ai zis, dar Dumnezeu să te ierte. Și s-a spovedit și așa de ușurat s-a ridicat de la spovedanie. S-a retras într-o mănăstire și a devenit cel mai bun și exemplar călugăr cu viață sfântă. Vedeți dumneavoastră cum doctorul trupurilor, vorbind din vorbă, umblând din vorbă în vorbă, îți dai un doctor bun care are un tratament bun și să vedeți că salvează. Părinte, nu plec de aici când nu mă spovedești curat. Am greșit în fața de Dumnezeu, în fața Sfinției Voastre, mărturisesc păcatele cu cuvântul, cu gândul, cu lucru, cu știința, neștiința, în timpul nopții, în timpul zilei. Îți aștept pe hârtiuță în cămăruța ta să nu știe nimeni, numai Dumnezeu și tu. Cer să te lumineze, Maica Domnului, să-ți aduce aminte păcatele trecutului și care le-ai uitat din neștiință sau de frică, rușinile le-ai spovedit. Și dacă vezi că acel duhovnic te ajută, fiindcă duhovnicul este mijlocitor înaintea lui Dumnezeu, ce spune Cartea Sfântă? De te-a legat, duhovnicul legat ești înaintea lui Dumnezeu. De te-a dezlegat de păcat, dezlegat și în fața lui Dumnezeu. Și mai spune ceva foarte frumos, care am luat o pildă aceasta și o au până mori. Dacă simți că ești a nimănui, părăsit de toți, alegeți ca prieten pe Hristos Dumnezeu și duhovnicul tău. Bine,
de înălțător poate să fie când ai un duhovnic care îți ajută până la adânci bătrânețe, sufletul tău să nu fie în paragină. Când ai dreptul să schimbi duhovnicul? Și doctorul, vedeți? Doctorul de familie aveți și avem cu toții. Fără semnătoria doctorului de familie nu putem lua niciun tratament. Nu putem merge nici la spital. Așa și cu duhovnicul. Nu are dreptul la un duhovnic să ne zice păcatele altui duhovnic dacă suntem legați cu legământ la un duhovnic, cu canon. Nu te poți numi doar cu numele ortodox, că nu ne laudăm, eu sunt ortodox. Dar dacă îl întrebi pe cel care ridică mâna că eu sunt ortodox, eu nu sunt sectar. Întrebați-ne de câte ori a fost la Sfânta Biserică, de câte ori a fost spovedit, de câte ori a fost împărtășit. Am avut ocazie, ce ocazie? Martor viu eu, de când sunt aici de 35 de ani, când era preoț în zonă, să mă duc la căpătâi unui bolnav în ceasul morții. Care n-am reușit să-l împărtășesc. Și am întrebat pe soția, și cu omul ăsta, ochii în tavan, părinte, n-a fost spovedit niciodată în viața lui. N-a fost împărtășit niciodată. Când vine preotul cu ajunul, se ascundea în grajd. S-a dus unii, s-a dus omul acesta. Poți să faci ceva pentru soțul lui? Că soția, în general, nu orice soție are soțul în biserică, cum au acest dar mare unei soții, gospodine, să-și vadă soțul copilașul lângă ea în biserică, la liturghie. Câte mame soții nu plâng prin pomeni să-și aducă soțul la Sfânta Liturghie, la spovedit și copilaș. Sunteți binecuvântate de Dumnezeu Sfântul și de Maica Domnului, cei care sunteți mamă, tată, fiu, fiică în fața Sfântului Altar, la cină, la Sfânta Dumnezească Liturghie. A fost la o sfințire de trei și mi-a spus să vii, Părinte Rău, la mormântarea mea. Și n-a trăit decât două luni. Și când să mă duc, întreb și eu, această femeie milostivă, unde aveți praznicul pentru cei săraci măcar? Nu face niciun praznic, Părinte. S-a dus tradiția aceea. Atenție mare, că nu-i voie. Bine, și-a trecut pandemia, nici nu faceți? Las că e mai bine acolo să-l duc așa cu o punguță, cu două banane, cu o sărmăluță și las că îi face la 40 sau văd eu. Că bănuții, ajutorul de mormântare e foarte folositor pentru unii copii. Și avem cazuri când îi cumpă sicriu, coliva și doi colaci și nu cheamă pe nimeni, pe nimeni. Îl duce ca pe un păgân la cimitir. Punguța aia o să răspundem în fața lui Hristos că eu dăm părinților de subtul lor. Că unde te întorci în casă, până și cu ce te învedești, și în grădina ta, pomul ăla, floarea aia, de mamuca și tătuca tău au fost lăsate. Și tu nu ești în stare să faci un praz. M-am trezit de mic copil, cel mai sărac om din vecinii mei, făcea o sărmăluție și o ciorbă la praznice pentru cei care plecau la Domnul. Ai ajuns să dai punguța aia, că ți este teamă că sărăcești. Dar sufletul ăla pleacă gol. Și vei da răspuns înaintea Maicii Domnului, că scrie cartea. Ai avut grijă de părinții tăi cât au trăit? Aici tăiem un sfert din noi care am făcut exact datoria cum se cuvine față de mama. Și tata, ei pomenit la slujbe, tăiem, uităm. Le-ai făcut parastase praznice, tăiem, uităm. Le-ai pus o lumânare măcar o dată duminica să-l trei stămâni pe mormântul lor, o floare, puțin. Ai dat ceva de sub lor, măcar sâmbăta sau duminica sau cuiva celui care crezi că merită și-i sărmat puțin. La urmă, cuvântul biblic cinstește pe mama ta și pe tatăl tău și vei trăi mulți ani fericiți și binecuvântați de Dumnezeu. De scos sabia, de sabia îți va fi moartea. Al nouălea neam ne va ajunge nesupunerea, neascultarea față de părinții care ne-au născut și care ne-au crescut. Vom da răspuns și cât îi avem în viață și ne-i ascultăm și ne ajutăm și după ce vor pleca. Că nu avem grijă de sufletul lor. De mila Maicii Domnului am ajuns la Vasluia a treia oară. Lângă Bârladul ne-au fost niște sate nenorocite de furtuna care a fost. Acum merg a treia oară în Petia Galați săptămâna viitoare și adun pentru pături, pentru alimente, pentru detergent.
O pătră cu 130 de lei, am spus și duminica trecută, care vă lasă inima să dați măcar o pătură. Știu, care mai venim de acum. Și din mâinile lui Dumnezeu până acum, cu ajutorul Dumnezeu și a fiilor duhovnicești, a unora, nu toți, a unora, că așa lucrează Dumnezeu, nu toți, dai cuvântul și ajungi unii. Trebuie, am dus până acum 10 tone de alimente. Și la Vaslui, Bârlad și în Pechea. Pentru mine este cea mai mare bucurie. Și acum aș dori ca a treia oară și ultima dată, când mai avem și în Basarabia, unde umblăm, să mai ducem încă 200 de pături și 200 tone de alimente și mai trebuie, o să luăm și 200 de ciorap, 200 de prosoape, că nu poți să-i duci lui Hristos vechituri. Așa că, Maicuța Domnului, să vă răspătească cei care au spus de o pătură, măcar de o ce-o putea noi acolo, puțin cu puțin, o să adunăm, să reușim să ajungem nou cu 2 tone 700, ce-o putea cu alimente, cu lenjerie sau pături. Voda proste, voda proste. Să vă mulțească, Maica Domnului, tot ce aveți în casa dumneavoastră.